În 1457, un tânăr de 18-19 ani, în fruntea unei oști muntene, pătrunde în țara Moldovei să-și revendice tronul țării și să-și răzbune tatăl ucis mișelește. Peste 15 ani va pretinde la moștenirea Imperiului Bizantin, după o eventuală zdrobire a turcilor și readucerea a Constantinopolului în lumea creștină. Era stăpânitorul unei țări mici, dar cu ambiții mari. Acest tânăr era Ștefan, supranumit cel Mare și Sfânt. În 2006, TVR i-a întrebat pe români care sunt cele mai mari personalități ai României din toate timpurile. Proiectul a provocat multe dezbatere aprinse, iar în final, cel mai mare român al tuturor timpurilor a fost ales pe bună dreptate voievodul și domnul țării Moldovei sau Moldovlahiei, Ștefan cel Mare și Sfânt. Contextul geopolitic. Figura lui Ștefan cel Mare apare în istoria noastră în vremurile marilor schimbări. După căderea Imperiului Roman de apus și invaziile barbare, Europa se adâncise în haos. Economia și orașele au decăzut. Doar Imperiul Bizanț mai ținea steagul civilizației. Treptat, din secolele 14-15, Europa își revine. Viața revine în orașe. Comerțul înflorește. Genova și Veneția devin mari centre economice ale continentului european. Dar, odată cu lumina, vine și întunericul. Norii negri s-au ridicat deasupra Bizanțului, un imperiu îmbătrânit și sleit de putere. În 1453, otomanii cuceresc Constantinopolul, conduși de Mehmed Cuceritorul, punând capăt a peste un mileniu al existenței Imperiului Roman de răsărit. O nouă putere își anunță prezența la porțile Europei și își revendică, nici mai mult, nici mai puțin, întreaga lume în numele lui Allah. Europa creștină este pusă în fața unui pericol de cucerire, iar disensiunile dintre liderii europeni, interesele meschine, împiedică formarea unui front comun. Domnii Munteniei și Moldovei sunt duși de nas periodic de Matei Corvin. Vorbește mult despre lupta anti-otomană, dar banii destinați muntenilor și moldovenilor, în mod miraculos, dispar de fiecare dată la curtea regelui ungar. Culmea este că tot curtea maghiară va duce o propagandă împotriva lui Vlad Țepeș, care au construit legenda unui tiran sângeros și maniac, astfel încât papa de la Roma să nu se mai întrebe de ce banii alocați luptei cu islamul războinic n-au ajuns la destinația inițială. Singura insulă a Bizanțului rămâne Principatul Teodoro din peninsula Crimea, cu care Ștefan cel Mare va avea pentru o scurtă perioadă o relație de rudenie prin căsătoria cu Maria de Mangop, preluând astfel, parțial, steagul civilizației bizantine. Rolul Moldovei devine extrem de important din cauza poziționării la Marea Neagră. Negustorii genovezi și venețieni aveau interese economice mari în această zonă, datorită coloniilor de pe țărm și a căilor comerciale care treceau prin țara Moldovei spre Lvov sau Brașov. Moldova a încercat mereu să profite de pe urma acestor oportunități, chiar dacă genovezii erau înclinați să aibă alianțe cu otomanii și ungurii. Acești oameni de afaceri și banchieri italieni erau convinși că vor putea face comerț în prietenie cu turcii, în timp ce Ștefan voia să-i atragă într-un front anti-otoman. Însă genovezii s-au dovedit prea zgârciți și prea naivi. Istoria a arătat că domnul Moldovei avea dreptate. După cucerirea Crimeei și a cetăților moldovenești de la Marea Neagră, cea mai mare parte a acestora au fost luați în sclavie. Istoria lor de succes a luat sfârșit. În 1569, Polonia și Lituania se unesc într-un stat, devenind una din cele mai mari puteri ale Europei. Rusia înfrânge Hoarda de Aur, alipește cnezatele Novgorod, Tver, Perm, Iaroslav și Rezani, devenind o putere regională și căreia Ștefan cel Mare va cere sprijin în 1475, împotriva tuturor păgânilor și a Poloniei. Totodată Rusia, condusă de Ivan al III-lea, intră într-o alianță cu rămășițele Hoardei de Aur, după ce tătarii au fost înfrânți de moldoveni la Lipnic, iar de ruși la Astrahan și Kazani în 1469 și 1472. Pentru a păstra independența țării Moldovei,
domnul era nevoit să promoveze o diplomație activă pe mai multe fronturi. În 1459, la 2 ani de la urcarea la tron, Ștefan recunoaște suzeranitatea Poloniei, fiind considerat trădător de Matei Corvin, regele Ungariei. Dragostea era reciprocă, pentru că ungurii îl adăpostiseră pe Petru Aron, ucigașul tatălui voievodului moldovean. În 1475 recunoaște suzeranitatea Ungariei pentru a obține sprijin împotriva Imperiului Otoman. În 1483, Ungaria și Imperiul Otoman încheie un tratat de pace, dar în care Matei Corvin uită să includă și Moldova. Prin urmare, Ștefan este nevoit să se adreseze din nou polonezilor. Vrem să trăim în bună înțelegere cu vecinii care ne-a dat Dumnezeu, cât și cu celelalte țări mai depărtate. În 1480, Moldova ajunge la un tratat de pace cu otomanii, dar cu toate astea, în 1484, turcii ocupă cetățile de la Marea Neagră. În perioada 1490-1492, Ștefan a atacat Polonia pentru a împiedica instalarea regelui polonez Ioan Albert în fruntea Ungariei. Unirea dintre cele două țări ar fi dus la o încercuire totală și dispariție ca stat. Pe de altă parte, în 1497, Polonia intră cu oastea în Moldova, sub pretextul eliberării cetăților de la mare, dar de fapt pentru înlăturarea lui Ștefan de la domnie. Cu sprijinul turcilor și maghiarilor, planurile polonezilor eșuează. Mai mult, drept răzbunare, Ștefan intră în Polonia, unde pradă regiunile și ia mai mulți robi. În 1499, la Overcălăuț este încheiat un tratat de pace moldo-polon, în care sunt acceptate toate condițiile înaintate de Ștefan. Moldova pune capăt suzeranității polone, iar Pocuția este recunoscută un teritoriu disputat. Între 1500 și 1504, între Moldova și Cnezatul Moscovei, izbucnește un conflict diplomatic în legătură cu reținerea soliei ruse, venită din Italia cu un grup de meșteri și arhitecți, cauzat de o dispută financiară, dar și situația fiicei Elena și nepotului Dmitrie. Așadar, în perioada sa, Ștefan cel Mare era nevoit să promoveze o politică echilibrată între trei puteri regionale importante pentru a-și menține independența și chiar existența statului: Ungaria, Polonia și Imperiul Otoman. Dinastia Mușat. Din ce neam se trage voievodul Moldovei? Ștefan cel Mare face parte din dinastia mușatinilor. Mușat, adică o formă prescurtată de la frumos. De altfel și azi, mușat, mușată, se folosește în unele regiuni ale României, îndeosebi în Muntenia și la aromânii din Balcani. Primul mușatin a fost un oarecare Costea sau Ștefan. Mulți istorici consideră că era una și aceeași persoană, care s-a căsătorit cu o Margareta Mușata, adică frumoasa, originea căreia este incertă. Istoricii continuă dezbaterele până și în ziua de azi. Dar, desigur, era de viță nobilă. Unii istorici consideră că s-ar trage din țara Șepenițului, un stat cu o populație română-ruteană, undeva în nordul Bucovinei, care s-a unit cu Moldova prin alianță de căsătorie. Alții susțin că era fiica lui Bogdan I, căsătorită cu Costea sau Ștefan. De pe urma Mușatei ne-a rămas Biserica Sfintei Treimi din Sireți, una dintre cele mai vechi din România. Din păcate, nu cunoaștem prea multe despre cnezatele românești, care existau până la descălecatul Moldovei, dar cert este că ele existau și aveau o populație românească, țineau de legea valahă, până la sosirea maramureșenilor. Pe la finele secolului al XIV-lea avem două țări ale Moldovei. Una la nord, Rusovlahia, care va deveni ulterior țara de sus, ca urmare a unificării cnezatelor româno-rutene, și alta la sud, Moldovlahia, devenită mai târziu țara de jos, ambele alipindu-se ca urmare a înfrângerii hoardelor tătare în războaiele purtate de Polonia, Ungaria și Lituania. Procesul de extindere a Moldovei s-a încheiat sub Roman Mușat, care se declară în 1393 noi, Roman, voievod al Moldovei și moștenitor al întregii țării Volohe, de la munte până la malul mării. În actele lui Ștefan cel Mare vom găsi mai multe formule prin care își numește țara: domn al țării Moldovei, domn al țării Moldovlahiei, domn al țărilor Moldovei, domn al țării Moldovei și Valahiei. Numele de Moldovlahia, de altfel, este atestat mai devreme,
în 1401 în Cancelaria Bizantină, care astfel își desemna provincia ecleziastică a Patriarhiei Constantinopolului, iar Ștefan a urmat această tradiție. Mama lui Ștefan, Maria Oltea, numele de Maria l-ar fi primit în călugărie, din țara de jos, în zona Trotușului, care fusese văduvă până a se căsători cu voievodul Bogdan. Bogdan a cunoscut-o pe Olea pe când era refugiat în Muntenia, la curtea lui Vlad Dracul, tatăl lui Vlad Țepeș. Mai târziu, Ștefan cel Mare va ridica în satul Borzești, între 1493 și 1494, o biserică cu hramul adormirii Maicii Domnului, în memoria ei. Istoricii mai menționează că Maria Oltea nu se bucurase de titlul de doamnă, căsătoria nefiind recunoscută, iar copilăria sa Ștefan a petrecut-o în satul Borzești, nu ca un fecior de domnitor, ci ca un bastard, fiu nelegitim. Doar mai târziu, fiind singurul copil al lui Bogdan, a fost chemat la cetatea Sucevei, de unde a și început calea lungă spre domnie, cu un scenariu demn de urzeala tronurilor. Așa cum se întâmplă în romanele istorice și în filme dramatice, urmează asasinarea tatălui său, Bogdan, chiar de mâna fratelui său vitreg, Petru Aron, un fiu nelegitim al lui Alexandru cel Bun. Totul s-a întâmplat pe 15 octombrie 1451. Precum scrie cronicarul polonez Jan Dlugosz, un oarecare Petru, care pretindea că are drept la domnia Moldovei și se înțelesese cu Alexandru ca să împărțească toate deopotrivă, alegând prilejul când Bogdan, poftit la țară la un unchi de frate al aceluiași Petru, era beat pe o noapte urâtă, sosind numai cu 100 de moldoveni, înșelă străjele lui Bogdan și, prinzându-l, îi tăie capul. Împreună cu mama și fiii ei vitregi, familia sa se refugiază în Transilvania, iar apoi în țara românească, după ce la tronul ei urcă Vlad Țepeș, Dracula. Urcarea la tron. Nu se cunoaște anul nașterii lui Ștefan, să nu uităm că era considerat un bastard, dar s-a presupus că ar fi undeva între 1438 și 1439. Așadar, când urcă la tron, avea în jur de 17-18 ani. Pe atunci era o vârstă în care tânărul era considerat bărbat în toate puterile. Cronicarul Grigore Ureche așa descrie intrarea trupelor muntene în țara Moldovei pentru înlăturarea lui Petru Aron al III-lea. Acest domn, Ștefan Vodă, după 2 ani a domniei lui Petru Vodă Aron, rădicatul sau de la țara Acest domn, Ștefan Vodă, după 2 ani a domniei lui Petru Vodă Aron, rădicatul sau de la țara muntenească cu multă mulțime de oaste muntenească și din țară adunați și au intrat în țară. Și silind spre scaunul Sucevei, i-au ieșit tu înainte Petru Vodă Aron pe Sirețiu, la Doljești, la Tină, și s-au lovit în ziua de joi mare, aprilie 12, și înfrânse Ștefan Vodă pe Aron. Ci Aron Vodă nu se lăsa cu atâta, ci de iznoavă s-au bulucitul și al doilea rândul. Se lovi la orbic și iară birui Ștefan Vodă și-l prinse pe Petru Vodă Aron și tăie capul, deci răsplăti moartea tâtâne său, lui Bogdan Vodă. Înfrânt în 1457, Petru Aron se refugiază în Transilvania, la Matei Corvin, ceea ce va provoca un conflict între regele ungar și Ștefan. Totuși, în 1469, după bătălia de la Baia Mare, între oștile moldovenești și cele maghiare, Petru Aron este prins și decapitat. Așa cum meritase din plin. Deci, nu e asta, nu știu, e dur, e la violență, nu e... Apropo, pe bună dreptate sau nu? Scrieți în comentarii. Cu certitudine putem spune că Ștefan venea la tronul țării nu ca un principe mic, al unui mic voievodat, gata să se supună și să guste din bucuriile vieții. Ștefan și Vlad Țepeș. Istoria relației dintre Țepeș și Ștefan este una complicată. Domnul Muntean a fost cel ce îl ajută să ajungă pe tronul Moldovei, însă Ștefan îl răsplătește cu o trădare când încearcă să ocupe cetatea Chiliei în 1462, stăpânită pe atunci de țara românească. De aici și numele de Basarabia pentru acest ținut.
Însă aici ar trebui parțial să-i dăm dreptate și lui Ștefan. Chilia a fost atacată nu din ostilitate față de Muntenia, ci față de regele Matei Corvin, care l-a adăpostit pe Petru Aron după fuga din Moldova. Cetatea era controlată de garnizoanele maghiare. Prin urmare, în acest fel, Ștefan voia să se răzbune pe Corvin, care i-a adăpostit dușmanul de moarte. Însă Vlad Țepeș, care se află și așa într-o situație complicată, aflându-se în război cu turcii, n-a apreciat gestul domnului Moldovei. Pentru el era o lovitură în spate, în cea mai complicată perioadă, tocmai din partea celui pe care l-a ajutat să vină la putere. Culmea e că Ștefan se afla în alianță cu turcii împotriva salvatorului său. Chilia nu este cucerită, însă în bătălia cu muntenii, Vlad Țepeș este înfrânt, fiind nevoit să se refugieze în Transilvania, unde este prins și trimis în temniță la Visegrad pentru 12 ani de către Matei Corvin. Lucrurile se schimbă în 1475, când Ștefan cel Mare cere lui Matei Corvin eliberarea lui Vlad Țepeș. Abia din acest moment, relațiile de dușmănie s-au preschimbat din nou în prietenie. Însă, în 1476, Vlad Țepeș este asasinat de boierii trădători, iar locul înmormântării sale nu se cunoaște. Marile bătălii. Una dintre cele mai mari bătălii cu otomanii a fost cea de la Podul Înalt sau de la Vaslui, din 1475, în care Ștefan conduce o armată a unei coaliții anti-otomane moldo-ungaro-polone, formate prin implicarea papei Sixt al IV-lea, cel care l-a numit pe domnul Moldovei Verus Christiane Fidei Atleta, adică, în traducere, adevărat atlet al credinței creștine. În ciuda superiorității numerice, Ștefan cel Mare a știut să profite de relieful regiunii pentru a da o lovitură mortală oștirii otomane, conduse de Mehmed Cuceritorul. Această victorie a adus voievodului Moldovei un prestigiu la nivel european. În letopisețul De când s-a început, cu voia lui Dumnezeu, țara Moldovei, în limba slavonă, scris în perioada lui Ștefan, domnul Moldovei va fi menționat ca țar. Da живет țari, adică să trăiască țarul sau împăratul. O altă bătălie importantă sub domnia lui Ștefan a fost cea din Codrii Cosminului din 1497, în care moldovenii au înfrânt armata poloneză condusă de regele Ioan Albert, venită în Moldova sub pretextul preluării cetăților de la Marea Neagră, dar în realitate pentru debarcarea lui Ștefan. Luptele s-au dat într-o zonă de pădure, cu un relief care a dezavantajat polonezii, dar i-au avantajat pe moldoveni. În acea bătălie a fost rănit fiul și moștenitorul tronului Bogdan, care și-a pierdut un ochi, motiv pentru care a fost numit Bogdan cel Orb. Ștefan cel Mare ia ruși în robie și îi așează în Moldova. Episodul incursiunii lui Ștefan în Polonia pe 22 iunie 1498 descrie Grigore Ureche, în urma căreia domnul moldovean ia în robie peste 100.000 de ruteni, pe care îi așează în Moldova, pentru a completa pierderile în urma războaielor și pentru a asigura o mână de lucru necesară economiei țării. Și mulți oameni, bărbați, muieri, copii, au scos în robie mai mult de 100.000. Mulți de aceia au așezat Ștefan Vodă în țara sa, deși până astăzi trăiește limba rusească în Moldova, ales spre unde i-au discălicat-o, că mai a treia parte Grăiescu rusește. Această mulțime de ruteni, la care se vor adăuga și maghiari, va deveni acea pătură socială pe care românii moldoveni îi vor numi vecini, despre care Cantemir nota în descrierea Moldovei. Rușii și ungurii au fost întotdeauna în Moldova vecini. Abia în 1749, în urma reformei Fanarigotului și primului mason al Moldovei, Constantin Mavrocordat, fusese anulată vecinia. În următoarele secole, majoritatea lor va fi asimilată etnic de români. Ștefan și moștenirea bizantină. Prin căsătoria cu Maria Paleolog de Mangop în 1472, Ștefan devine unul din moștenitori atât a tronului Imperiului Bizantin, cât și a țaratului româno-bulgar, fondat de dinastia românească a Aseniștilor. Printr-o astfel de alianță, Ștefan se vedea un împărat al întregii lumi creștine, după căderea Constantinopolului. Niște planuri destul de îndrăznețe. Și nu este singurul domn cu astfel de visuri în istoria noastră. Despre ceilalți vom relata în alte episoade. De altfel,
nu în zadar în însemnarea din Tetra Evanghelia, donată mănăstirii Humor în 1473, Ștefan se intitulează nici mai mult, nici mai puțin ca țar, împărat. Binecredinciosul și de Hristos iubitor țar, eu, Ștefan Voievod, domnul țării Moldovei Vlahiei. În 1475, principatul grecesc Teodoro din Crimea este cucerit de otomani, în ciuda sprijinului oferit de Ștefan cel Mare, care a trimis corăbii și 300 de oșteni moldoveni. Ca urmare a acestei înfrângeri, se încheie și căsătoria cu Maria de Mangop, căsătoria Elenei Voloșanca și conflictul diplomatic cu Moscova. În ianuarie 1483, Ștefan leagă o alianță strategică cu Moscova, întărită prin căsătoria fiicei lui Elena cu Ivan cel Tânăr, fiul cel mai mare al cnezatului Ivan al III-lea. La Moscova, tânăra soție a primit porecla de Voloșanca, adică românca. În această căsătorie, Elena a născut doi fii, Dmitrie și Ivan. Soțul lui Elenei, Ivan cel Tânăr, moare în 1490 în urma unei boli. Ca urmare, Dmitrie este declarat urmaș al tronului de către Ivan al III-lea, fiind încoronat pentru prima dată în istoria Rusiei ca moștenitor, conform ritului bizantin. Elena și fiul ei sunt trimiși în temniță, unde ea este ucisă în 1505. Peste 4 ani, la vârsta de 25 de ani, moare în temniță și nepotul lui Ștefan, Dmitrie, fiind înmormântat cu onoruri în catedrala Arhanghelului Mihail din Kremlin. Elena fusese mormântată la mănăstirea Înălțarea Domnului din Moscova, însă după distrugerea lăcașului de către bolșevici în 1929, rămășițele ei, împreună cu rămășițele altor figuri istorice, au fost mutate în subsolul catedralei Arhanghelului Mihail, care până în prezent nu este accesibil publicului larg. Bătrânul Ștefan nu a rămas indiferent la soarta fiicei sale. În perioada 1500-1503, între Moldova și Moscova, izbucnește un conflict diplomatic, ca urmare a reținerii solilor ruși Dmitrie Ioan Rali și Mitrofan Fiodorov Karaciov, pe fundalul dezmoștenirii fiului Elenei, marele kneaz Vasile al III-lea, trimite soli la hanul tătarilor din Crimea Mengli Ghirai, în care roagă să-l ajute în eliberarea solilor. Mengli Ghiral trimise scrisori lui Ștefan, iar acesta, în răspunsul său, întreabă de soarta nepotului său Dmitrie și a fiicei Elena. Trimișii ruși, aflați în Crimea, au negat cu vehemență complotul împotriva Elenei și Dmitrie. În cele din urmă, în 1503, solii au fost eliberați după o înțelegere de ordin financiar, iar împreună cu ei au plecat și trimișii moldoveni, care trebuiau să cerceteze soarta fiicei și nepotului. Însă pe 2 iulie 1504, Ștefan cel Mare moare, fără a mai reuși să afle despre soarta tragică a Elenei și a lui Dmitrie. Așadar, afirmațiile că domnul Moldovei ar fi fost indiferent față de soarta fiicei și nepotului, din considerente pragmatice, este una absolut falsă. Ștefan, până în ultima clipă a vieții, a fost preocupat de soarta lor, ca un tată și un bunel ce era. Concluzie. De la un fiu bastard, crescut în satul Borzești, care prea devreme a cunoscut ce înseamnă trădarea, a văzut cu ochii săi moartea tatălui, ucis de unchiul său, Petru Aron. Poate fi considerat Ștefan un patriot? Nu, pentru simplu fapt că acest concept este unul modern, străin de vremurile de atunci. Ștefan a fost un suveran, singurul stăpânitor, un cavaler care lupta pentru moștenirea lăsată de tatăl său, un cavaler al onoarei și demnității și credinței. E ceva superior a ceea ce numim azi patriotism. Vă mulțumim că ați fost cu noi. Să știți că suntem abia la început, fiecare abonat și vizualizare pentru noi foarte mult contează. Așa că nu ezitați să vă abonați și să puneți un like. Pe curând!